găsit! Hai să vorbim acum despre aplicația Jocul Vieții, care este o provocare de 60 de zile. O călătorie specială spre înăuntrul tău. Ea conține un plan cuprinzător cu care viața oricărei persoane se poate schimba. Este o poveste despre cum să-ți schimbi viața în 60 de zile. Poveste pe care chiar tu o creezi cu ajutorul aplicației, astfel încât să reușești în călătoria schimbării vieții tale. Cercetările profesorului american Joseph Campbell au demonstrat că timpul formării obiceiurilor noi durează în medie 66 de zile. Povestea noastră începe în momentul în care ne dăm seama că viața este un joc, însă contează cum îl jucăm. Modelul descris în acest video aparține lui Joseph Campbell, pe care l-am pus în aplicația Jocul Vieții, pe care ți-o propun acum. Aceasta conține un pachet de teste, exerciții și cursuri ce n-au mai fost nici când lansate astfel în domeniul dezvoltării personale în România. Vei avea o experiență revelatoare pentru ceea ce am numit călătoria schimbării. Dacă începi prin a-ți schimba obiceiurile, viața ta se schimbă și tu joci rolul eroului vieții tale. Pentru aceasta ne bazăm pe ceva ce ne definește în mod natural. Ne dorim mereu câte ceva. Am să-ți explic puțin de ce am considerat că este nevoie de aplicația Jocul Vieții pentru tine. Unii oameni își urmează dorințele și încearcă să le atingă, dar eșuează și încetează să mai încerce. Aceștia vor trăi până la sfârșitul vieții, crezând că dorințele lor nu pot fi îndeplinite. Alți oameni spun: ce vreau eu nu este imposibil, dar este foarte greu, iar ca să reușesc am de plătit un preț. O altă categorie este cea a oamenilor de succes pe care o găsești în toate domeniile, în sport, în știință, în lumea afacerilor și în multe altele. Când au început, majoritatea oamenilor de succes erau săraci. Ei bine, ce îi diferențiază pe aceștia de ceilalți? Lucrul care i-a distins este că au decis să pornească în călătoria eroului în Jocul Vieții. Jocul Vieții se adresează în primul rând tinerilor, pentru că ei sunt chiar la început de drum în viața lor, dar, desigur, călătoria schimbării nu are vârstă. Hai să-ți explic. Unii știu de multă vreme despre autodezvoltare și chiar au luat inițiativa de a se dezvolta. Alții nu au auzit despre autodezvoltare și își continuă viața fără să cunoască mai mult despre ei înșiși. O altă categorie sunt cei care au aflat că a fost o greșeală în viața lor, dar au fost mulțumiți de realitatea lor și s-au adaptat la ea. N-au încercat să o schimbe sau să o repare. Și mai există un alt tip de persoane a căror situație este mult mai neplăcută decât înainte, ceea ce le-a făcut să cadă în depresie. Au ajuns la marginea prăpastiei și au încercat să se sinucidă. Toate acestea se datorează unei disfuncționalități intelectuale, datorate lipsei de cunoaștere a abilităților proprii și, în consecință, a lipsei gestionării acestor abilități. Îți spun sincer, cine va duce la bun sfârșit această provocare de 60 de zile pe care ți-o propunem prin aplicația Jocul Vieții, va ști exact că soluția magică pentru orice pleacă de la modul de gândire. Jocul Vieții este un sistem integrat al cărui obiectiv principal este să te salveze, indiferent de situația ta, chiar dacă o consideri foarte joasă. În această provocare primești informații teoretice pe care să le aplici direct în realitatea ta. Aplicația te ajută să te cunoști mai profund, conștientizând potențialul tău de autodezvoltare, capacitățile de schimbare și chiar de autovindecare, cum ar fi: schimbă-ți obiceiurile, stabilește-ți obiectivele, răsplata și consecințe, autoevaluarea zilnică, scorul jocului vieții, magia recunoștinței, scapă de convingerile limitative, transformă-ți visele în obiective, cunoaște-ți valorile, misiunea ta în viață, scapă de autosabotaj, află cum vrei să fie partenerul tău și multe altele. Iată câteva idei esențiale pe care le găsești în aplicație. Capacitatea de a te transforma, modul de funcționare a creierului, gestionarea timpului, abundența financiară, afirmații pozitive, libertatea financiară, carisma și încrederea în sine, timpul și concentrarea. Cum să faci din visul tău un scop. Bye bye! Ne revedem în aplicație!